3 poeme filozofice pentru Sanda. Poemul 2. Când ți-am povestit azi dimineață partea a doua din Faust, tot mai credeam că pot da socoteală de timpul nostru istoric și că îi pot spune, ca în cartea lui Iov, acesta ești, aci să se oprească mândria valurilor tale. Acum, în fața nedumeririi tale și în grădinița unei maici din Văratec, înțeleg bine că nu știu să tălmăcesc nimic și că nouă nu ne e dat să intrăm pe poarta mare a adevărului și istoriei, ci lăturiși, așa cum spunea fata din comuna Vad, când am întrebat-o cum intră omul pe o ușă atât de îngustă. Voi ne cereți mari mărturii în veac, ca și cum ne-am fi izbit din plin de pragul de sus al istoriei. Dar uitați că pe noi ne-au luat de mână duhurile locului și ne-au trecut lăturiși prin uși înguste, scoțându-ne în livada pe care nu mai credeam să o regăsim. Ce putem face dacă adevărul locului a fost mai puternic și mai bun decât răzvrătirea noastră de altă dată și ne-a învățat că lucrurile istoriei pot fi foarte grave, dar și foarte lipsite de însemnătate. Încercam să-ți spun asta prin Faust 2 și prin primatul posibilului asupra realului, cu acele posibile goale din lumea modernă, care toate bat la poarta realității, fără a mai lua chipul virtualului, așadar fără a mai fi într-o ceva. Dar mai bine decât asemenea deșertăciuni savante, vorbește un surâs, vorbește un eiși al lumii noastre, în care florile și iarba, culcate de vânt, se ridică acum fir cu fir. Nu ne cereți mari mărturii istorice, căci din nou istoria ne-a aruncat pe poteci și cărări o clipă. Cereți-ne, în schimb, mărturii de bucurie în această lume întristată de atâtea posibile și lipsită de real. Vă vom spune atunci, pe limba voastră de acolo, qui n'a pas vécu après la Révolution n'a pas connu la douceur de vivre. Nu dintr-o îndârjire goală, cum vreți voi, ci din bucuria aceasta de a trăi și crea, va țâșni poate ceva. Dacă e adevărată vorba lui Neagoe, cine n-are îndârjire, acela vede pe Domnul. Căci bucuriile noastre nu sunt desfătări de șarte. Și dacă unul se bucură de un automobil, altul de a putea face poezie, unul de o biată libertate, altul că se poate ruga lui Dumnezeu, bucuria cea mai mare este că au reapărut bucuriile, că plictisul și cenușiul ce se întinseseră peste noi lasă loc culorilor și înțelesurilor proprii. Ce putem desface noi? Ce putem denunța noi ca scriitorii aceia care vă plac? Și cui? Unei lumi obosite și care vrea doar spectacolul zbuciumului nostru în gol? Dar
putem face lăturiși câte ceva și putem pregăti o carte a afacerii pentru cei tineri pe care bucuria noastră de a încolți până și în stâncă îi va modela pentru ceasul când vor putea făptui sub lumină. Nu-ți voi trimite, draga mea, cartea despre timpul nostru, căci asemenea cărți nu se scriu în crâng. Dar dacă e adevărat că trăim într-o lume în care nimeni nu știe nimic, atunci de pe cărările noastre vă strigăm: aceasta este cea mai mare